Domnul domnului profesor Andrei Dorobanțu, cu care am crescut. Unul dintre puținii jurnaliști de știință și ne va povesti despre IFIN, unul dintre cele mai mari institute din țara noastră, fără de care revista Știință și Tehnică n-ar mai fi fost. Mulțumesc frumos! În timp mi-a spus că îmi dă telefonul, dar mi-a dat numai microfonul. Al doilea, IFIN-ul este în continuare cel mai mare institut de cercetări științifice din România și anul acesta împlinește 65 de ani de când a fost inaugurat Institutul la Măgurele, unde suntem noi. Acum, titlul meu s-a schimbat tot timpul și mi-a făcut Adrian surpriza să-mi pun acolo numai IFA 65. Și așa că m-am gândit să schimb total tot ce am vrut să spun. Și să vă spun un singur lucru. Aici suntem, cum se spune în Star Trek, generația următoare. Sunt toți copii, mai mici, mai mari. Tu ești la școală? În ce clasă ești? Înseamnă că studiezi muzică, da? Și a ce cânti? Eu cânt la pian. Ca mine. Eu sunt la școală și trec pregătitoare. Bravo! Deci, tot ce se întâmplă în știință în momentul ăsta, mai ales după 65 de ani, de când s-a făcut institutul nostru la Măgurele, este pentru voi. Și pentru că a fost o zi așa de frumoasă ziua asta, nu vreau să renunț la tot ce am vrut să vă povestesc și vreau să vă spun un singur lucru pe care îl spun cu toată dragostea și pentru voi și pentru părinții voștri și pentru bunicii cu care ați venit aici. Și vreau să vă spun lucru pe care imediat o să vi-l propun. Dar vreau să vă spun că toată asta a pornit de la o întrebare pe care am auzit-o de la un copil care s-a uitat la mine și mi-a spus: aș vrea să-mi spui ce lucru bun ai făcut tu astăzi. Foarte grea la care să răspunzi. Și atunci, vrei să vii lângă mine să mă ajuți? Cum te cheamă pe tine? Maia, și pe mine mă cheamă Andrei. Am luat-o pe Maia lângă mine și vă vorbesc tuturor. Și dacă mă aude Adrian, mă aude și el. Vreau să vă fac o propunere. Vreau să vă fac o propunere. Și asta o fac și prin intermediul părinților cu care sunteți și a bunicilor și a tuturor. Te ascultăm, Andrei. Da. Care este propunerea? Propunerea mea, o să spreadă la mine și mi-au bătaie după ce plec de aici. Propunerea mea este să facem un parteneriat între și să vă încercăm să vă promit că următorul sau următoarele articole din Știință și Tehnică o să scriem împreună. Asta semnând că de la voi aștept întrebări. Eu vă pun pe urmă întrebări și voi răspundeți și strângem întrebările și răspunsurile voastre și ale noastre și facem un articol. Te rog! Întrebări despre ce? Despre ce vrei.
Întrebări despre lumea în care trăim. Exact cum spune Adrian. Despre lumea în care trăim. Întrebări dacă te sperie ceva, dacă te îngrijorează ceva, dacă îți dorești ceva, dacă te interesează un lucru, ai auzit un cuvânt, nu știi la ce se referă. Și atunci spui și reușim să facem. Nu prea știu cum o să facem practic, cum să putem să luăm legătura voi cu noi și noi cu voi. Avem foarte, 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 foarte multe variante. Una dintre variante ar fi să intre pe internet și să se înscrie la tabăra pe care institutul organizează în fiecare an și despre care o să aflați. Este o tabără extraordinară de știință pe care, fiind împreună cu mai multe institute, o organizează. A doua variantă este să ne dați telefon. A treia variantă este să ne scrieți pe contact@aronștiințaștehnica. Foarte simplu. contact@aronștiințaștehnica.com și noi o să răspundem. Dar rugămintea este, Andrei, să repeți încă o dată provocarea, pentru că în momentul ăla s-a întrerupt legătura. I-am spus că se întrerupe, dar asta este și tuturor mi se întâmplă. Când avem ceva important de spus, intră băieții și ne ascultă și ne întrerup legătura. Cred că intenționat au făcut-o, dar nu eu, uite, declar. Deci, propunerea pe care am făcut-o și este și din partea revistei Știință și Tehnică și a institutului meu și a mea, să devenim parteneri în știință și împreună să scriem articole, să punem întrebări, pentru că lucru cel mai important pe care trebuie să învățați să-l faceți este să puneți întrebări. Da? Să puneți întrebări. Și ca să vă închei acum, să nu vă plictisesc, ca să vă spun, Adrian a spus că e un foarte mare institut, sunt și alte foarte mari institute din lumea asta și o să auziți din când în când câte cineva care întreabă la ce ne folosesc institutele astea, ce să facem. Și acum, stai lângă mine, să nu pleci. Vreau să vă întreb două lucruri. A vorbit mereu Adrian acum de internet, de tot. Sunteți obișnuiți cu internetul, da? www, ce vă spune? Unde ești? Ce mai pleci, mă, de acolo? Măi, Adrian. www înseamnă World Wide Web. Să țineți minte de la mine. Touchscreen-ul a fost inventat tot la CERN în 1973. Și de ce a fost inventat la CERN? Pentru că puseră acceleratorii de particule să aibă energii foarte mari. Și astea de particule merg cu viteza luminii, practic, pe acolo. Și atunci ei trebuiau să urmărească. Se controla la... Era un computer care supraveghea toată povestea, dar până când dădeai o comandă, alea dispăreau. Zi! Dar cum mergea touchscreen-ul? Touchscreen-ul, deci... Bent Stumme s-a numit, era danez și nu puteau să urmărească traseul particulelor. Și atunci, de ce? Că puteau să-l urmărească, dar trebuiau să dea comenzi. Și până când scrii comanda la calculator și dai enter, salut! Aia este Zanzibar. Și atunci Bent Stumme a spus, băi, noi suntem ingineri. Nu, eu, 73. Cât o fi eu de Matusalemic, tot nu eram capabil de așa ceva. Și oricum nu eram capabil, el era inginer. Și a spus, ce au inginerii? Rezistențe, condensatori și bobine. Și atunci a meșterit acasă un dispozitiv care să permite să pui degetul și să ai automat imaginea din accelerator atunci când s-a întâmplat. Scuză-mă, Andrei. Mă scuzi? Să fii te rog atent. Ok. Să nu te lovești, da? Ați venit aici cu un laborator mobil și vrei să ne vorbești despre touchscreen, despre
Și nu ne spui cu ce a venit aici? No, eu nu vorbesc despre asta, vorbesc colegii mei care sunt acolo. Astăzi aveți un detector de muon. Ați auzit cuvântul ăsta, muon? Muonul e chestia aia care luminează în casă, nu? Muon, da? Bun. M-U-O-N. Da? Vă spun foarte simplu. V-ați uitat vreodată la box? Da? Bun. Boxerii sunt toți la fel sau sunt pe diferite categorii? Dăm exemplu de niște categorii. Nu știu niciuna pentru că nu m-am uitat. Cocoș, pană, deci, grea. Hai să zicem că luăm din ele categoria ușoară, care sunt pe la 50 ceva, 60 de kilograme, și categoria mijlocie sunt pe la 70-80 de kilograme. Da? Ei, de electroni ați auzit. Da? Electronii în familia lor sunt categoria ușoară. Mionii sunt frații sau verii electronilor și sunt categoria mijlocie. Și mai există și o categorie grea, care se numesc taon, și toată fizica particulelor încearcă să se lămurească ce fac, de ce fac și cum sunt în legătură între ei. Deci, cam asta aș vrea să facem. Vă aștept întrebările, vă pun și eu întrebări. Puteți... Da, zi tu. Cum te îngrăi pe planeta Pământ? Te rog să mă ierzi, n-am auzit. Cum putem trăi pe planeta Pământ? Cum putem trăi pe planeta Pământ? Eu o să-ți răspund imediat după asta, dacă o să-mi dea voie, Andrei. Nu. Nu-mi dă voie, Andrei. Da, scuze. Eu îți dau răspunsul meu. Putem trăi în mai multe feluri. Putem trăi pur și simplu hrănind corpul ăsta ca să trecem de la o zi la alta, ceea ce nu este de ajuns. Și mai putem trăi cu adevărat. Dacă trăim numai așa, putem spune că supraviețuim, dar ca să trăim cu adevărat, trebuie să folosim chestia asta pe care o avem toți pe noi și care se numește cap și care are înăuntru lui un creier, și creierul ăsta ne ajută să gândim. Și cu asta trebuie să facem. Acum, un singur lucru mai spun și pe urmă îi dau lui... După aia mai mă întreb ce mai vrei. Ții minte ceva, dacă te rog? Numele meu. Da, stai puțin. Uite, facem așa. Eu îți dau o carte de vizită ca să ai tu asta. Da? Și ai și telefonul. Ce? Ai telefonul, ai telefoanele mele, primul telefon și prima adresă de mail. Și primele găsește și dintre colegii tăi și prietenii tăi și trimite-ți-mi primele întrebări pe care vreți. Da? Eu vă mulțumesc! Mulțumim, Andrei! Aplauze! Vrei să discutăm de ce sunt extraterestri în spațiu sau de ce nu putem trăi în spațiu? Pentru că noi trebuie să, ca să trăim, trebuie să respirăm o chestie care se numește oxigen. Și pe măsură ce urcăm în spațiu, oxigenul ăsta dispare și de-aia nu putem să trăim. Și mai sunt și alte lucruri mult mai interesante. Mulțumesc frumos! Mulțumesc, Andrei!